caldă, ca să știe lumea. Neața și bine ați venit! Azi avem o mașină cu un motor legendar, aș putea spune. E vorba despre un BMW M6 V10 de 507 cai. Proprietarul ne-a spus că mașina pornește greu, că face diverse figuri dimineața. L-am rugat să vină să vedem despre ce e vorba. Sorin s-a apucat deja de demontat de ieri, pentru că este enorm de demontat la mașină. Și ne-am dorit ca până la finalul clipului să putem da o tur cu acest M6, să fie funcțională și să-l auzim în toată splendoarea lui. A dat Dumnezeu și a reușit să-l scoatem de aici și așa. Aoleu, mămica mea! Acolo-i băgat, în acea găurică. Sunt toate astea. N-a fost atât de greu să demontăm nebuniile de pe lângă, cât a fost să desfacem șuruburile lui, care sunt în spate aici și distanța este cam așa, să bagi și cheie și șuruburile sunt și cam atât de lungi. A fost un pic așa de muncă, dar l-am dovedit până la urmă. Constatarea a fost un pic dificil de făcut, pentru că la noi n-a făcut probleme mașina când a venit. Se auzeau niște zgomote suspecte așa la pornire, dar pornea. Problema pentru care a venit la noi mașina este că uneori și în mare parte la rece, când se apăsa butonul de start, nu se întâmpla absolut nimic, nu se auzea nimic și trebuia să repete apăsarea butonului de 15-20 de ori, așa ca o medie, până pornea. Și a fost un pic greu să ne dăm seama. Am zis totuși să-l dăm jos pentru că se aude ciudățel și învârte cam mult până pornește, învârte greu, anemic. Și s-a adeverit ce am zis. Problema e din el. Acest miez care acționează furca acționează Bendix-ul, rămâne blocat din cauza mizerii. Și ca el să acționeze trebuia să apese de foarte multe ori și cam așa se întâmpla pe mașină când a apăsat de mai multe ori. Așa apăsa o dată, încă o dată, încă o dată, încă o dată, până reușea să împingă la capăt. Ar trebui să înlocuim ori bobina cu totul, ori să-i facem o reparație prin schimbarea capacului, curățare și tot ce mai trebuie în bobină. Ar trebui setul de bucși, care joc destul de mare. Ăsta merge din 2 în 2. Și ăsta ar trebui schimbat. Bendix se numește. Dar cât de greu se demontează, ar fi păcat să lăsăm o piesă uzată în el, sincer, dacă să schimbăm tot. Și platoul de cărbun care, din fericire, arată doar așa și nu s-a ars de tot electromotorul. El ajunge în condițiile astea în cazul în care se încălzește foarte, foarte tare. Și el s-a încălzit o dată că e băgat în inima motorului acolo în V. Și doi, eu presupun că s-a încălzit și din cauza că a rămas cuplat. Din cauza că ăsta rămâne în față. Îl ia motorul la ture, electromotorul și, nu dați seama, 9000 de ture. Dacă, mă rog, nu cred că îi dădea la rece 9000, dar sunt suficiente și 2000 de ture să-l ardă. Bine, să căutăm piesele și revenim cu informații. Deci antigelul aici arată ca și când ar avea 1000 de ani. Nu arată bine deloc. Deloc. E terci. La B47 am avut de curățat galeria admisie și porturi chiloasă, verificare mecanică și diagnoză. Am montat-o, e gata, mai am puțin câteva detalii, să o pornesc, să o resetez și test de drum și e gata. E pregătit de drum. Bună dimineața! E o problemă comună aparent, am aflat și eu recent. Cu aeroterma la BMW F10, E90 și altele. Are un sunet urățel de la rotație, pare că atinge ceva. O dăm jos să vedem dacă putem să curățăm sau dacă putem să
să o facem să funcționeze fără să mai audă nimic. Dacă nu, vedem dacă trebuie înlocuită sau nu. Am luat borna din spate, am desfăcut capacul ăsta de aici ca să putem să scoatem firul de aici, ca să putem să scoatem carcasa asta cu totul, să putem să demontăm acolo ușor. Îi facem duș înainte să vină piesele. Starea asta. Așa, să nu știu. Am urțit mânuțilii. Așa. Facem ultimele retușuri, dăm cu rimel și ne apucăm să montăm. Îmi alimentez și mie cu 12 volți, că aici avem 12 volți. Da. Că scrie pe astea. Îmi alimentez și mie... Curent sau tensiune? Ați prins? E ca în cald aici, e ca în cald. Să alimentez și dacă se aude ceva. Am o frunză. Ia uite. Ai o frunză? Am o frunză acolo și vreau să văd dacă se aude ceva când o alimentăm. Ok. Cu curent sau cu tensiune. Ea a venit pentru zgomot sau pentru că nu mai funcționează Pentru deloc? zgomot, pentru zgomot. Nu, ca pentru e ceva, ascult. Hai că să aduc două azi. Te rog. Da. Dar eu zic că e bateria. Mai durează un minut. Aveam galbene, albastre și am căutat, zic, să iau roșu și negru. Ca să fie pe culori la fire. Că aveam multe. Băi, băiatul. Poate-s rostorna la favor. Ții de ea? Acum îi dăm prin vechi, sunt mult mai încet. Da, i-am dat ca să nu sară de aici. Okay, Mai e o chestie, un fel de burețel, ceva micuț. Uite, stai un pic. Mai e o chestie care se vedea că se rotește. Uite. Nu știu. Polistiren. Dacă atinge ăsta o bucată pe interior, când Deci de zgomot a face venit. ceva. Da. Ah, ok. E clar de acolo e. Și cu frunza aia. Bine că n-ai învârtit mai tare aeroterma asta, că mă sufla vântul. Cred că dacă învârteam mai tare, te duceai în Turcia cu balonul. Și așa arată. Și cred că mai putem să desfacem și mai mult de atât, dar nu știu dacă mai e nevoie. De fapt, cred că o să desfac, să un cât mai bine și rulmenți și chestii. Îl desfacem complet, îi băgăm bucșe, îi băgăm cărbuni. Băgăm un Bendix. Am uitat de tine, nu pot să cred. Mă, Ce față am făcut ăla? s-a făcut pilea de găină. Mă așteaptă 2 ore ca să-l ajung ceva. Adică că vine într-un minut. Am făcut listă la mașină, am trecut constatarea și mai trebuie să trec cu bateria sau nu știu ce hotărâ dânsul. Și mă uitam, zic, hai lasă-l. A vorbit cu Alin, s-a șters scule, zic că e concentrat pe treaba lui. Textor. Ha? Într-un minut vine acum. Reset. I-am lăsat și bateria, contactul pus, muzica și beckurile între timp. Poți să iei contactul. Dă-i ok, te rog. No. Maybe. Dă-le puțin durată, te rog. Ok, deci pe încărcare stăm bine. Acum să-i facem și un test la baterie. În gol să vedem cum e. Dar oricum a scăzut la pornire 9 V. Deci bateria e obosită.
Bătrână nu cred că e. Pare că a fost inundat aici în spate. Posibil. Jos acolo. Good de recharge. E doar descărcată bateria. Da? Da. Deci nu e nevoie de schimbat? Nu. Nu e de lucru momentan. Primul test, adică acesta de sus, a fost în sarcină. Ăsta e curentul, tensiunea. Tensiunea! M-am luat cu tensiune. Pe care a avut-o în momentul când s-a dat la automat, când s-a apăsat butonul de start. Aici avem încărcarea fără consumatori. În a doua rubrică este cea cu consumatori. Semn că alternatorul lucrează în parametri. Iar acesta este un test strict pentru baterie, nu pentru sistemul de încărcare. Unde am introdus datele bateriei. Avem 12,4 în gol. Aici avem valoarea dată de fabrică a bateriei 900 de amperi la pornire. Și aici este cea măsurată, 812. Și ne arată că bateria este doar descărcată și că este bună. Trebuie reîncărcată. Și are 90% viață. Tu câtă viață mai ai? 2. Hei. Ia o tensiune. A mea viață. Asta fără puncte pe viață. Oh, 101%? E supraîncărcată? E mai mult decât. Vălica, ai grijă că e vineri, dacă vineri ești așa... Ajută-mă. Hai să spunem asta. Lasă-l pe Alin, că Alin îl ajut după. Gata, mai avem să desfacem jucăria de bobină. Restul le-am pregătit, să zic așa. Decanelăm aici rotorul. Curățăm. Te împușcă. Asta, protecția asta pentru lipitură, în mod normal trebuia să fie moale ca un silicon sau puțin mai dur ca un silicon, dar din cauza temperaturilor de la 12 căruți la masă, nu 12, 10, s-a întărit foarte, foarte tare și nu mai iese cum trebuia să iasă, o să iasă mai cu strigători. Există o uzură foarte, foarte mare pe aceste două șuruburi, unde face contact flutul din bobină. Așa arată una uzată, așa arată un plot bun. Miezul e bun, stare bună. Culoarea asta e de la soluția cu care a fost lipită, nu e un adeziv. La bobina, la bază, arată foarte, foarte bine. Curățăm și punem înapoi. Vreau să-mi iau și eu 6 de ani când am auzit că pică electromotoarele. Nu mai, gata. Gata. Nu mai. S-a terminat, da? Păi Passatul, uite, 470.000 și încă învârte. L-am desfăcut o dată, l-am curățat. Nu mai am făcut chiula asta în trecut. Pe la... Lasă-mă că ți-l fac eu și ține Pe la 30.000. 366, cât ține? 30.000. 30.000 de ce? Da, hai!
Păi dacă are 110.000 de când l-am curățat ultima dată? Păi n-auzi, mă, că ți-l fac eu ține 30.000, Păi ce aia de ai zic. înțeles. Aia zic, că nu-mi convine. Îmi place că are lipitura frumoasă. Aici e pretențioasă, rău. Asta pe lângă Dragoș, Că dacă ții foarte mult, se scurge în interior costurul și se desface iar. asta pe lângă Dragoș face niște guguloaie de la mare. Ca să nu întinde așa frumos. Dacă o termin, cum e? Cum e? Froscoperie foarte, foarte moale, foarte mică. Se curăț, nu știu dacă se vede. Gen, s-a curățat doar jumătate din aerotermă, partea din spate de aici a rămas plină de praf, vezi? Asta am schimbat-o deja. E bine. Echivalențele pe care le au ăștia în program sunt perfecte. De-aia mi-am făcut figuri și bendis. Ce să zic? De ce mă astea se mișcă când nu iese totul că vine la început și nu e vina ta, gen? Ne-au trădat piesele. Original, blend. Tu n-ai nicio vină. Păi n-am nicio vină, dar am muncit 2 ore de pomană de acolo, să stau să frec la el ca să-l desfac chiar. Eu n-am mai verificat cum erau lipiți cărbunii de fabrică când au ștanța originală. Că am mers cu asta a dat programul. N-am mai verificat piesa, nu trebuie verificată. Nu normal. Mai refacem o dată montajul. De data asta iese bine, așteptăm să dea radetul drumul la căldură. E bun sensul. Un motor adevărat. Bine, toate mașinile au motoare adevărate, dar ăsta e un motor mai special. Corect? Mașina e stată de ceva timp. Frânele sunt un pic ruginite, discurile adică. Dar m-am înțeles că proprietarul de-abia a cumpărat-o și a stat mașina. Am avut o perioadă care a stat. Opa.
Avem jocuri aici în brațe. Da, se aude jocul și în grup. E, fii atent. Bă, cum să fie mă așa ceva pus? Hai să mergem la partea din față. Ai șubrăvanii pe aici? Deci, asta e terminat brațul. Asta e ruptă bucea și asta e. Uite. Uite cum se mută, fii atent. Îl duc așa. Îl duc așa. Îi trebuie brațele. De-aia se mișcă roata în halul ăla. Bucșile de bară stabilizatoare. Și aici la fel, uite. E praf. Srupte brațele. O srupte, rupte. Auzi? Ăsta e furton de servo. Deci pleacă de acolo. Vine pe colțul ăla. Și aici garnitură. Uite senzorul unde e. Senzor de bibirochen. Au o problemă cu senzorul de bibirochen și senzorul de axă. Și am vorbit cu clientul dacă se vede ceva. Pare că n-ar fi fost schimbat, pare a fi original. Aici deci o garnitură de la pompă care trebuie schimbată. Aici e în regulă. Deci trebuie furtonul de la servo direcție. La baie nu se vede un fi umblat vreodată la motor. La baie ne uităm pentru că am discutat cu clientul legat de problema cuzineții. L-am făcut de mizerie ceva, nu? Legat de cuzineți. Ar fi o problemă legată de cuzineți la ei și am discutat cu el să mă uit la baie dacă cumva se vede umblată la etanșare, dacă a fost schimbat vreodată. Nu e umblată, deci e original de fabrică. Asta înseamnă că nu au fost schimbat niciodată cuzineții. Mai departe, cam atât. Vom vedea ce zice și el. El doar își dorea să știe ca informație dacă a fost umblat vreodată. Mașina are 83.000 parcă de kilometri. Da, deci nu. Motorul 100% n-a fost dat jos, n-a fost demontat, n-a fost umblat niciodată la el. Deci e un bușon intermediar din baie. Vezi că aici îți rămâne o cantitate de ulei. Baia e acolo, partea mare, care îi dai drumul. Dar aici, fiind puntea cu caseta, baia are o parte așa în sus. Și aici rămâne o cantitate de ulei. Și de aici îi dai drumul la ulei. Să scoți partea asta din față a ulei. Pare că am găsit scârțitul de pe spate. La bucșile de basculă sunt rupte astea. Păi asta e ruptă, vino ca să vezi. Atât de tare e ruptă încât a ieșit afară. Jumătate din bucșă s-a deslipit. Brațul superior este bun. Poate și două bucși de bară stabilizatoare. Și în același timp și două bilete anteriore. Trebuia o probă de drum cu mașinuță ca asta. Bine, un motor ca ăsta de fapt. Și o să vă dau un mic spoiler, mai urmează un V10 cât de curând pe canal. Nu pot să vă zic mai mult de atât, dar o să fie foarte mișto clipul. Și trebuie neapărat să vă reamintesc că sunt în continuare pe shop o grămadă de modele de panorace, șepci, căciul mai degrabă pentru sezonul ăsta. Linkul aveți jos de tot. Și vreau să vă dau o temă amuzantă de discuție, la care vom avea și un premiu la cel mai amuzant comentariu, ce ai putea să zici și în service, dar și în dormitor. Scrieți jos în comentarii cel mai amuzant. O să primească un premiu surpriză, nu vă zicem despre ce e vorba. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!